Doamne, ce urgie nedorită s-a răspândit deodată pe pământ. E omenirea întreagă uluită și totuși Tu ai ultimul cuvânt. Un virus mic a căpătat putere ca să coboare oamenii în mormânt. Între savanți și doctori e tăcere și totuși Tu ai ultimul cuvânt. Se sting oamenii de rând, se sting și lideri, căci viața noastră-i doar o frunză în vânt. Ne credem sănătoși, puternici, liberi și totuși Tu ai ultimul cuvânt. Au zis prea mulți, prea multe până acum și-au ignorat cuvântul Tău cel sfânt. Azi gura tuturor le-a închis o ciuma, căci, Doamne, Tu ai ultimul cuvânt. Ne-ai spus să ne oprim, să luăm aminte, căci Tu ești Domn în cer și pe pământ. Să punem preț pe lucrurile sfinte, să știm că Tu ai ultimul cuvânt. Acum sunt teatre, stadioane goale, spectacole, distracții nu mai sunt. Înghesuiți stau numai în spitale și totuși Tu ai ultimul cuvânt. Și acum, în timpul acesta de încercare, mă plec în fața tronului Tău sfânt, cerându-ți a Ta milă și durare, căci, Doamne, Tu ai ultimul cuvânt. Oprește, Tată bun, te rog, urgia ce-a coborât atâția în mormânt. Deși planeta-ți merită mânia, dar, Doamne, Tu ai ultimul cuvânt. Te rog în numele jertfirii sfinte, oprește pandemia pe pământ. Noi n-avem niciun merit, drag Părinte, dar, Doamne, Tu ai ultimul cuvânt. Dar, Doamne, Tu ai ultimul cuvânt.